Hai. Băi, ai grijă la Sirius. Hai! Aține-ați-o! Stai, Dragoș! Hai, stai! Băi, nu văd ce filmez. Nu-i ca să poți să sus! Dar eu nu văd ce filmez, da? Filmez. Hai, că mi-a înghețat mâna pe telefon. Hai să în picioare! Da, vreau să fac fix. Ha? Filmez? Da. Săriți și undeva pe aici. Săriți pe casă. Să-i trece să fac la față. Uite-te la ei. Stai. Hai, îți seama. Hai, hai, ultima dată ce mai filmez, mă sunt în casă. Uite, cum intră zăpada. Ia lăpata de acolo. Eu? Băi, ce zăpadă, e atât soare. Ia uite la mine. Uite-te, uite-te. Edi, bagi cardul ca să te bagi pe YouTube. Nu s-o întrebat de zăpadă. Dar tu ai sărit? Da, eu Da. am boltat sus. Nu o dărâm. Edi, de asta când ai luat seara, mi-ai blocat drumul și plicătul ăla acolo. Să-i dai să le-ai lopata, da? Al-tăi? Da. Vă rog, încetul, Lomani. Ha? Deci poate vă rog, încetul, mai tăi ca pe Lomani. Uite, a, dus Ingrid. Bag-te cu fața de dată. A început să-l luat el. Deci care, de asta mă. Adică am intrat numai prin zăpadă. Îmi dădea mâna. Mai admisă? E din nou așa. E din nou așa. Stai, stai, ca să dau mai mic. Da, da, mă pot săr. Nu mai. Mai sar? Vă sar. Hai! Hai, Edi. La cocoașul meu, deci frumos ești, mă, pici. Stai, leac, mă îmbrac și eu. Ce mi-a rămas? Sau tu pot urmele mele și al lui Andreea? De seară. Băi, înghețați spatele nebunii. Da, nu, ieși, mergi pe drum. Mergi să sărim ușa. Săriți aici, lângă gard. Săriți pe gard. Lasă-mă în pași și ne-au mănusle. Hai să vezi un cocoman. Hai acolo, am înghețat cocoașul. Dar nu da în telefon, că nu te mai filmezi deloc. Și tu de acolo. Adică eu cu pietre antibile.
Ia și tu gogul. Dă mânușă. Hai, mama, hai, Dă mama. mânușă. O mănușă. Hai, mama,